Hai să răspund. Am cântat serios, Robert. Nu, dar să dea un interviu așa. Dar nu acum, după ce Halim. No, bun. Da. Nu acum, mamă. Păstrează-ți memoria. Da, de... Păstrează-ți-o. Poftim? Dar nu se pune problema, Doamne. Doamne, important e să poți să dai tot ce poți din tine, să cânti cât se poate și frumos. Cum am cântat eu azi pe scenă. Da. Foarte mult. Da. Serios. Locul 2. Deci, eu sunt din Galați, sunt tipul care am melodia la Clanul Sprinceanu, aia țigănească, rom, Miroi Loc. Și a fost și la Dan Negru. La Belis Darwin. De ce, doamnă, Dan Negru nu zici Belis Darwin, nu l-ați văzut emisiunea? Dar o să-l vedeți la Măruță. La ăsta, la Măruță, la Protecar, ProTV. O să fie... E băiat sufletit, să știți, Doamne. El o face pe nebunul să țipe, să urle, că de asta e plătit. Și eu aș putea să fac pe nebunul, să dau cu capul de pereți, să știți cum, să iasă numai mahodeală pe pereți de aici, da? Nu. Nu, mie îmi place să fiu un tip foarte modest și să cânt cât putem de bine și să fie lumea mulțumită. De ce n-ai ales să faci un stil de manea? De ce ai ales stilul ăsta? Da, uite, din păcate că văd că mi-e și interviu cu camera în gură. Ăsta, pardon. Cu carnea în gură? Genul de muzică care îl abordez foarte mult muzica ce mă reprezintă. Și prin ceea ce m-am lansat, bineînțeles, hitul anului Cât te-am iubit, melodia care este trup și suflet viață pentru Florin Salam? Florin Salam, nu știu, mie îmi place Salamul. Crembuș, da. Mai mult pe nevastă, Văd că Salam Victoria. Numai carne mult. Așa o cheamă pe nevastă Victoria. Da, îți dăm și noi Salam Negru. Închidulea.